Johnny are mai multă muncă pentru că a luat startul din rândul 2. Am văzut pe fără organizatorului egalitate perfectă la puncte între cei doi. Este care pe care cel care câștigă și cu o jumătate de roată câștigă seara. Ar fi pentru prima oară când Billy Paul este bătut de cineva de adevăratele la sportul ăsta. Lider John Walker, imediat Billy Paul, Will Horn, imediat în spatele lor. O să urmeze câțiva întârziați care vor scurta sigur lucrurile. Mane este un gentleman și l-a lăsat și pe Johnny să treacă fără să-l încurce. Începe duelul. Vom avea duel în fiecare lap. Sunt câteva zone doar unde se poate depăși. Piloții sunt foarte egali. Billy Paul, un pilot puternic, violent, nebun. Johnny Walker, un pilot calculat cu flow, care a demonstrat că reușește să țină în control. Hai să vedem cine bate. Finala cu numărul 3, Super Enduro, România! Dar Johnny a pierdut secunde prețioase și pare și întârziat de depășit. Lasă să treacă. Billy a pus niște secunde, poate 4, poate 5 secunde. Încă 2 minute, 45 plus un lap. Hai să vedem. Poate Johnny să prindă pe Billy. Poate Billy să se depărteze de Johnny. Cine greșește primul? Cine are mai multă energie? Mă reamintesc, Billy Paul vine după accidentat la piciorul stâng în Germania. Să vedem dacă s-a refăcut complet și dacă nu cumva îi cedează fizicul, deocamdată pare foarte puternic și sigur pe el. Johnny mai pierde niște secunde, începe urmărirea. Billy Paul va prinde întârziat și sigur va avea o problemă acolo de tot. Hai să vedem cât de repede poate să întoarcă. John prinde mai puțin întârziat. Hai să vedem ce reușește el. Billy trage gazul, cooperează să se dea la o parte întârziații. Începe un război practic. Cine reușește să depășească mai mulți întârziați? Johnny are treabă multă. Are treabă multă în ultimul minut și jumătate. Pentru că Billy s-a îndepărtat de nouă.
Billy pune motorul jos sau dacă se blochează undeva, deocamdată lucrurile parcă merg în favoarea lui. Billy Paul! Mecanii arată două lemnuri de Billy Paul și, într-adevăr, liderul va trece acum, după ce a expirat timpul, linia de sosire și va vedea tăblița de final lap. Johnny pune piciorul jos și are multe secunde în spate. Multe secunde pentru Johnny. Nu știu dacă putem spune că joaca e închisă. Eu încă sper pentru Johnny. Se mai poate întâmpla ceva. Se mai poate întâmpla ceva. Sau nu se mai poate întâmpla nimic. Aproape jumătate de tur pentru Billy Paul. Și România, am nevoie de gălăgie, te poți ridica în picioare pentru ultima oară anul ăsta. Câștigă în România și se îndepărtează la puncte la nivel mondial. Complimente Johnny Walker, azi a luptat ca un câine, din păcate, ultima cursă nu a fost a lui.